Bună ziua și bine ați revenit la Cardio Science, proiectul nostru privat de educație medicală continuă. Ceea ce să vă propun în această zi este un mesaj către publicul larg. Acest mesaj este cam în felul acesta. Stop cardiac, ce avem de făcut? Dacă bine vă duceți aminte, pe pagina noastră de Facebook, în urmă cu ceva timp, v-am pus un film pe care l-am luat de pe YouTube și care vă prezenta câteva cazuri de decese ale unor fotbaliști pe terenul de sport. Aceste decese au fost mult mediatizate, unele s-au întâmplat chiar la noi în țară, altele s-au întâmplat în alte țări și au fost mult mediatizate la data respectivă. Ceea ce trebuie să știm însă că aceste stopuri cardiace pe care le-ați văzut, poate o parte dintre dumneavoastră în direct, nu se întâmplă numai în fotbal, se întâmplă în foarte multe sporturi și nu numai în sport. Se pot întâmpla în fiecare zi și auziți de decese subite și de decese aparent neașteptate la persoane care sunt foarte tinere. Și sunt convins că fiecare dintre dumneavoastră v-ați pus întrebarea cam ce s-ar putea face în astfel de situații la astfel de pacienți. Imaginea pe care o vedeți aici este o imagine care a fost surprinsă la startul unuia dintre maratoanele devenite de acum tradiționale în București. Vedeți aici că sunt zeci, sunt sute, sunt mii. S-a ajuns la ultimul maraton din octombrie 2018 chiar la 15.000 de participanți, ceea ce este un succes pentru România, un succes pentru București și pentru organizatorii acestei competiții. În același timp însă aș vrea să meditați asupra faptului că aici sunt câteva mii de oameni și cred că pot să fac pariu cu dumneavoastră că 99% dintre aceștia nu și-au făcut niciodată un control medical să vadă dacă au vreo afecțiune cardiacă sau nu, care ar putea să fie potențial letală pentru unii dintre aceștia. Mulți dintre tineri s-au început să alerge, sunt din ce în ce mai mulți pe cei pe care vedeți alergând prin parc sau ajungând la sală, încercând să facă eforturi. Numitorul comun al lor, în momentul în care stai de vorbă, este că, cu ei, este că vor să-și depășească limitele. Întâmplarea face că la absolut toți dintre ei nu-și cunosc limitele. N-au făcut niciodată un control medical ca să știe exact cam care este limita de efort pe care ei pot ca să o facă sau dacă pot să facă, au o indicație pentru un astfel de efort. Și acesta este motiv pentru care, de cele mai multe ori, se întâmplă aceste evenimente pe care le vedeți în această imagine. Stopurile cardiace și moartea aparent subită a unor atleți. Ele se întâmplă, cum am spus, în fotbal, se pot întâmpla și la fel au fost mediatizate decesele unor atleți în cursele de maraton, în cursele de ciclism, așa după cum vedeți în aceste imagini. Ceea ce v-am propus dumneavoastră în urmă cu ceva timp a fost să urmăriți acest film care se referă la moartea subită a unor fotbaliști. Iată, acesta este primul film. Dacă puteți să dăm un stop cadru deocamdată, numai să oprim puțin derularea filmului. Așa. Am să vă rog să urmăriți. Deci este o fază din campionatul italian. Am să vă rog să vedeți unde se desfășoară, unde sunt jucătorii în jurul mingii. Și vedeți aici, în planul apropiat, jucătorul care este în roșu, cum își pierde cunoștința, singur fiind, neavând niciun fel de contact cu niciunul dintre adversarii săi. Haideți să dăm imaginea puțin mai departe. Vedeți cum se prăbușește, unul dintre coechipierii lui vede că s-a întâmplat ceva cu el, cere oprirea jocului, jocul se oprește, echipa medicală aleargă către jucător. Încercați să urmăriți cu atenție cam care este atitudinea celor din jur. Acesta este un alt cadru. Vedeți un alt jucător, de data aceasta cel albastru, care la fel își pierde cunoștința, fără niciun fel de contact cu adversarii.
coechipierii și adversarii lui solicită intervenția echipei medicale. Vedeți o altă atitudine aici a jucătorilor. Ei se pare că au fost mai bine antrenați în astfel de situații, astfel încât ei nu încearcă să aplice diverse manevre de celui căzut. O altă situație este un jucător maghiar care făcea parte din echipa Porto. Vezi că după ce a primit un cartonaș galben își pierde brusc cunoștința, la fel nu este în contact cu niciunul dintre jucătorii adversi. Cei din jurul lui încearcă să-l ajute. Ceea ce știu foarte mulți dintre coechipieri este că în astfel de situație de pierderea cunoștinței, teama lor este ca limba să nu cadă în gâtul victimei și să se împiedice respirația, motiv pentru care ați văzut l-au pus într-o poziție de siguranță pe partea dreaptă. Aici este un alt caz dintr-un campionat sud-american în care unul dintre jucători, vedeți că își pierde cunoștința, dar după un contact cu adversarul și după ce el practic s-a izbit cu capul de zidul din preajma terenului. Deci este clar că aici este rezultatul unui contact și unui traumatism pe care jucătorul suferă în momentul lovirii de zidul înconjurător. Dar, după cum urmăriți această imagine, el și-a revenit, este pus pe targă, vedeți că o să se ridice singur la un moment dat, își ridică capul, vedeți? Și este clar că el și-a revenit din această stare și va fi transportat la spital, unde probabil va trebui să facă o tomografie cerebrală, să vedem dacă are sau nu o hemoragie cerebrală după acest contact. Deci, ați văzut aici trei situații diferite de pierderea stării de conștiință în timpul jocului de fotbal. La primii trei, toți trei, s-au prăbușit pe gazon fără să aibă niciun fel de contact cu un jucător advers. Deci este clar că s-a întâmplat ceva cu ei, astfel încât nu s-a mai perfuzat creierul. Și acesta a fost motivul pentru care și-a pierdut cunoștința. Ce se poate întâmpla în astfel de situație decât un stop cardiac? Practic, inima să nu mai pompeze sânge în creier și omul să-și pierde cunoștința. La cel de-al patrulea caz, însă, pierderea cunoștinței a fost urmarea unui traumatism cranian suferit de către jucător în momentul în care s-a izbit cu capul de zidul de beton. Am să vă spun acum câteva considerente teoretice și practice ca să înțelegem ce se întâmplă cu astfel de oameni care își pierd cunoștința și, repet, nu este vorba numai de jucătorii de fotbal sau de sportivi de performanțe din alte sporturi, ci este vorba și de oameni pe care pur și simplu îi vedeți că merg pe stradă și îți pierd cunoștința sau oameni care au fost victimele unor accidente de circulație, spre exemplu, și pe care îi găsiți inconștienți. De regulă vi se spune și toți acești pacienți, toți acești fotbaliști au fost mediatizați ca și cum sub următorul anunț. A suferit un stop cardiac sau un stop cardiorespirator în timpul competiției sportive. Toți ne închipuim că un stop cardiac înseamnă practic oprirea inimii. Ei, veți fi foarte surprinși când veți afla că nu acesta este adevărul. Stopul cardiac la majoritatea pacienților, la majoritatea victimelor, nu se întâmplă prin oprirea inimii, așa cum ne închipuim noi, ci printr-o tulburare de ritm diametral opusă. Indiferent de existența sau nu a unei boli cardiace la victima respectivă, stopul cardiac se produce printr-o tulburare de ritm, de fapt printr-un ritm foarte accelerat al inimii. Acest ritm accelerat se cheamă fibrilație ventriculară. Ei bine, în fibrilația ventriculară, inima începe ca să bată cu o frecvență între 400 și 600 pe minut. Cu alte cuvinte, puteți să vă închipuiți că o inimă care se contractă cu 400-600 pe minut, contracțiile sunt cam așa ceva. De asta se numesc și niște contracții vermiculare. Este ca și cum este un ghem de râme acolo. Și vă dați seama că o astfel de fibrilație ventriculară, astfel de contracții ale inimii sunt atât de superficiale încât ele nu reușesc să aibă suficientă forță pentru a închide complet pompa, pentru a-i permite ca acesta să obțină o presiune suficient de mare în interiorul inimii care să permită aruncarea sângelui în circulație, cu alte cuvinte, pomparea sângelui în organele vitale, cum ar fi inima sau creier.
Și, practic, toți acești fotbaliști pe care ați văzut că s-au prăbușit neatinși de nimeni pe câmpul de joc, au avut așa ceva, au avut o fibrilație ventriculară brusc, dintr-un motiv sau altul, din cauza efortului sau unor boli pe care ei le aveau, dar care nu fuseseră depistate, ei au intrat practic în această tulburare de ritm care se cheamă fibrilație ventriculară. Am să vă arăt, chiar cu riscul că o parte dintre dumneavoastră să fiți mai șocați emoțional, cam cum arată o fibrilație ventriculară. Ceea ce vedeți pe această imagine este ceea ce v-am spus eu verbal anterior, la o astfel de frecvență de 400-600 pe minut, cu care se contractă inima, din punct de vedere mecanic, ea se comportă ca un stop cardiac prin faptul că nu reușește ca să împingă debitul cardiac, să împingă un volum de sânge către organele vitale, cum am spus, creierul și inima. Și acesta este motivul pentru care pacientul își pierde cunoștința printr-o tulburare de ritm, paradoxal cu un ritm foarte rapid, dar care, din punct de vedere mecanic, echivalează cu un stop al inimii, cu oprirea inimii. Și iată aici imaginea, și am să vă rog să dați drumul la această imagine, să vedeți cam cum arată o inimă în fibrilație ventriculară. Observați contracțiile astea mici, superficiale, o inimă care în timpul unei intervenții chirurgicale. Exact așa s-a întâmplat și cu inima fotbaliștilor pe care vi le-am arătat în imaginile respective. Și vedeți că dacă această fibrilație ventriculară nu este oprită la timp, inima se oprește și apare adevăratul stop cardiac, asistolă. Deci inima se oprește dacă nu reușim ca să oprim la timp această fibrilație ventriculară. Care este soluția la astfel de pacienți și ce ar trebui să facem la astfel de pacienți? La astfel de pacienți, fibrilația ventriculară poate ca să fie oprită foarte simplu sau apare foarte simplu prin aplicarea unui șoc electric extern. Acest șoc electric poate să fie aplicat cu niște aparate care se cheamă defibrilatoare. Și aveți aici 4 defibrilatoare diferite pe care noi le folosim în practică de fiecare zi. Practic, dacă luăm 2 dintre paderele acestui defibrilator și le punem pe pieptul unui pacient, una dintre ele se pune aici, în această zonă, cealaltă se pune aici, și dacă apăsăm pe 2 butoane, se declanșează un șoc electric care trece prin inima pacientului, iar acest șoc electric anulează toate acele focare de excitație pe care le-ați văzut, o fibrilație ventriculară și că aceasta bătea cu 400-600 pe minut. Cu alte cuvinte, în momentul în care noi dăm un astfel de șoc electric, inima se oprește din fibrilație ventriculară și din această oprire a ei, primul care își revine după acest șoc electric este centrul inimii care ne dă nouă activitatea noastră cardiacă normală, cel care ne asigură ritmul nostru normal. El este primul care se trezește după șoc electric, preia comanda inimii, inima începe să bată normal și în felul acesta putem să salvăm un pacient din fibrilație ventriculară prin aplicarea acestui șoc electric. Dacă nu aplicăm acest șoc electric, după cum ați văzut în filmulețul pe care vi l-am arătat, fibrilația ventriculară încet se estompează, iar inima se oprește, intră în asistolă. Deci, toți acești oameni care au avut un stop cardiac în afara spitalului, inclusiv acești fotbaliști pe care vi-am prezentat, toți au avut fibrilație ventriculară și toți ar fi avut o șansă enormă ca să scape din fibrilație ventriculară, stop cardiac, dacă li s-ar fi dat un șoc electric imediat în momentul în care acest stop cardiac ar fi fost depistat. Că lucrurile stau așa, avem nenumărate lucrări științifice și am să vă prezint numai această lucrare care a fost publicată cu mulți ani de zile în urmă. Este vorba de 1500 de oameni care au avut un stop cardiac în afara spitalului și care au fost împărțiți în 2 categorii. La unii dintre ei, cei care au asistat la apariția stopului cardiac au inițiat imediat manevrele de resuscitare, deci au început să-i facă masaj cardiac extern pe baza unor cunoștințe acumulate în cursuri de scurtă durată, practic puteți să învățați acest lucru în 3-4 ore de exerciții. Și în același timp a fost chemată ambulanța care să vină defibrilatorul să dea acest șoc electric extern. După cum vedeți în acest grafic, dacă manevrele acestea au fost inițiate de martorii, trecătorii de pe stradă, au început să facă masaj cardiac pacientului respectiv și ambulanța a ajuns cu defibrilatorul în primele 2 minute de la apariția stopului cardiac și au dat acest șoc electric, au scăpat 80% dintre pacienți. Deci 8 din 10 stopuri cardiace care au apărut în afara spitalului au fost salvate prin intervenția promptă a celor din jur, plus acest șoc electric aplicat de personalul ambulanței. Vedeți că cu cât timpul de intervenție
al celor din jur a crescut, iar defibrilatorul a ajuns mai târziu la pacient, șansa de supraviețuire a scăzut vertiginos, ea fiind practic nulă la 12 minute, chiar dacă s-au inițiat manevre de resuscitare. Și atunci, într-un astfel de stop, pare foarte simplu să rețineți următoarele lucruri. Stopul cardiac nu înseamnă, în marea majoritate a victimelor, oprirea inimii, ci intrarea acestei inimi în fibrație ventriculară. Această fibrație ventriculară poate ca să fie oprită printr-un șoc electric care este administrat cât mai aproape de momentul în care a apărut această fibrilație ventriculară. Bine, o să ne spuneți, suntem pe stradă, dar nu avem defibrilator. Ce putem face pentru cel pe care îl vedem că a căzut pe stradă, vedem că este în stop cardiac, știm că putem să-l salvăm dacă îi aplicăm un șoc electric, dar nu avem defibrilator la fiecare pas în momentul în care trecem pe stradă. Putem să facem multe pentru această victimă. În primul rând trebuie să câștigăm timp și să câștigăm timp astfel încât defibrilatorul să ajungă la pacient. Ce înseamnă câștigarea de timp? Câștigarea de timp înseamnă ca dumneavoastră să inițiați niște manevre foarte simple prin care veți reuși să mențineți pacientul mai mult timp în fibrilație ventriculară decât vă puteți închipui. Astfel încât, prin aceste manevre și menținând pacientul în fibrilație ventriculară, pacientul câștigă mult timp până să ajungă defibrilatorul la el ca să-i dea șoc electric extern. Și acesta este principiul central al resuscitării cardiorespiratorii. Ce ar trebui să faceți la o astfel de victimă? Există un algoritm pe care nu să vi-l descriu aici, pe care vi-l prezint în această imagine și care se bazează în final la un pacient care este în stop cardiac, vedeți, prin aplicarea a 30 de compresii toracice, ceea ce denumim noi masaj cardiac extern, care însă trebuie să fie învățate ca fiind corect făcute, așa după cum vedeți în toate aceste imagini, și dacă se poate și a ventilațiilor artificiale, ventilație gură la gură, dar este suficient la un astfel de pacient, la un astfel de victimă, să inițiați masajul cardiac care să fie făcut corect. În felul acesta, dumneavoastră, repet, puteți să mențineți victima în fibrilație ventriculară mult mai mult timp decât dacă nu o faceți, cum ați văzut din filmul pe care vi l-am prezentat, fibrilația ventriculară se va opri și inima se va opri cu totul. Între timp, este alertat, conform acestui algoritm, puteți să chemați ambulanța care vine cu defibrilator și va da șoc electric și va putea să salveze acest pacient. Mai mult decât atât, fiind dovedită importanța defibrilării precoce, aplicării unui șoc electric cât mai aproape de momentul în care s-a produs stopul cardiac, în speță fibrilația ventriculară, a fost imaginate ceea ce se cheamă defibrilatoarele semi-automatizate. Și vedeți aici astfel de tipuri de defibrilator care sunt extrem de simple și care pot ca să fie utilizate de oricare dintre dumneavoastră. Nu trebuie să fiți un cadru medical, nu trebuie să fiți medic ca să folosiți aceste device-uri. Aceste defibrilatoare sunt extrem de simple. Nu trebuie să faceți altceva decât să luați un astfel de defibrilator, să puneți cei doi electrozi așa cum arată pe această imagine. Defibrilatorul are o voce sintetică în interiorul său. El recunoaște singur dacă pacientul este în fibrilație ventriculară sau nu și această voce vă spune dați șoc electric. Iar ca să dați șoc electric nu trebuie să apăsați decât pe un buton. Și puteți să salvați un astfel de pacient, chiar dacă nu aveți niciun fel de cunoștințe medicale. Bine, o să-mi spuneți, dar unde o să găsesc un astfel de defibrilator pe stradă? Aceste defibrilatoare, și la noi în țară, dar mai ales în țările care sunt mai dezvoltate decât noi, au început să fie amplasate în special locurile publice, cu aglomerare mare de oameni. După cum vedeți, aceasta este fibrilația ventriculară sau modul în care defibrilatorul acesta semi-automatizat sau noi pe alte defibrilatoare pe ecranul lui vedem cum arată fibrilația ventriculară. Acestea sunt contracțiile, acele 400-600 pe care vi le-am spus în fibrilația ventriculară. Vă spuneam că astfel de defibrilatori sunt amplasate în locurile publice. Imaginea pe care am luat-o aici este din metrou din München. Și vedeți că există stâlpi pe care scrie clar SOS și în acest stâlpi, printr-o simplă manevră, puteți să accesați, să luați aici defibrilatorul. Vedeți, el este aici, în acest spațiu, puteți să trageți de această manetă și înăuntru vă va aștepta defibrilatorul. Aceste defibrilatori există și în România.
Puteți să-l găsiți, spre exemplu, în București, în Piața Universității. El este amplasat pe stâlpii din Piața Universității sau în diverse locuri, dar ei au fost amplasați acolo, publicul habar nu are de ei, nu are cunoștință de existența lor și nu este antrenat pentru utilizarea lor. Deci cu un antrenament minim, un astfel de trecător, dacă aici este găsită o persoană căzută, pur și simplu poate să ia acest aparat, să se ducă la victima respectivă, să pună cele doi defibrilatori, să-i dea drumul să apese pe un buton și aparatul îi va spune dacă da, să dea sau să nu dea șoc electric la această victimă. Acum, după ce am depășit aceste considerații care cred că au clarificat în mintea dumneavoastră cam ceea ce se întâmplă cu astfel de persoane care își pierd cunoștința, fac un stop cardiac, haideți să revedem filmul pe care vi l-am propus inițial și să vedem cam ce s-a făcut cu acești fotbaliști, care a fost intervenția personalului. Iată, primul episod este din campionatul Italiei cu acel jucător, numele lui era Morosini, și vedeți cum el a căzut, vă repet, fără să aibă un contact cu cei din jur. Ei, în acest moment, jucătorul era în stop cardiac, practic în fibrilație ventriculară. Și haideți să vedem cam care este modul de intervenție în jurul lui. Vă reamintesc că șansa acestui oamenilor care sunt în fibrilație ventriculară ar fi aplicarea unui șoc electric extern și inițierea manevrelor de resuscitare. Observați că el este luat, este ventilat cu un balon, nimeni însă nu face compresii toracice, masaj cardiac și defibrilatorul lipsește. Nu este în jurul lui. Deși salvarea și ambulanța o vedeți că a ajuns la el. Deci, practic, nu i s-a făcut niciun fel de manevră de resuscitare. Pur și simplu a fost urcat pe targă și dus la spital. Evident că în aceste condiții nu avea nicio șansă. Cel de-al doilea caz. Cel de-al doilea fotbalist. Observați, vă rog, iarăși el îmbrăcat în albastru, cum se prăbușește, neatins de nimeni. El este în acest moment în fibrilație ventriculară. Cei din jur își dau seama că s-a întâmplat ceva grav și solicită intervenția echipei medicale. Ei știu că nu trebuie să aibă acțiuni pe cont propriu dacă nu au un antrenament și atunci se retrag și așteaptă să vină personal medical, care personal medical vine, constată că este un stop cardiac și vedeți cum încep manevre de resuscitare, face ventilație gură la gură, unul dintre ei și celălalt face masaj cardiac. Dar vă rog să observați că cele două manevre sunt făcute concomitent. Cu alte cuvinte, unul dintre ei face ventilație, celălalt face compresie și împiedică practic ventilația. Deci ei știu ceva despre manevre de resuscitare, dar le aplică incorrect. Ar fi trebuit să fie 30 de compresii toracice, 2 ventilații gură la gură. 30 de compresii, 2 ventilații gură la gură. Deci, în ciuda faptului că se inițiază aparent manevre de resuscitare, ele sunt făcute incorrect și lipsește defibrilatorul. În mod normal, un medic sportiv, indiferent de sportul practicat, trebuie să aibă în dotarea lui un defibrilator, cel puțin un defibrilator semi-automatizat din cele pe care vi le-am arătat și pe care ar trebui să-l folosească. Iar el, jucătorul, este transportat spre ambulanță, în care cu siguranță ar trebui să existe un defibrilator și ambulanța ar fi trebuit să vină către victimă cu defibrilatorul și nu fotbalistul să fie transportat către ambulanță, vedeți, cu masaj cardiac extern și cu ventilație gura la gură făcute în același timp și urcat în salvare, în loc să se ia un defibrilator din salvare și să se aplice șoc electric fotbalistului. În aceste condiții, evident că nu a avut nicio șansă de supraviețuire. Și al treilea caz pe care vi l-am prezentat este al unui fotbalist din țara vecină care juca la Porto și a fost intens mediatizat. Vedeți, iară, el în acest moment intră în fibrilație ventriculară, își pierde cunoștința, se prăbușește pe gazon. Acesta practic este atitudinea de jucători din jur. Își dau seama că s-a întâmplat ceva grav, că a făcut un stop cardiac. Dacă putem să ajungem. Iată, intervenția personalului medical. Au început și ei manevre de resuscitare. Vedeți că se face acolo masaj cardiac. Nu-mi dau seama dacă
Nu, se practică numai masaj cardiac, parcă și ventilație gură, dar în niciun caz nu este un defibrilator lângă jucător. Deci nici în cazul acestui ultimul jucător, șocul electric nu a fost aplicat. El a fost transportat practic la salvare care ar fi trebuit ca să aibă defibrilator în ea și defibrilatorul ar fi trebuit să fugă către victimă și nu victima către defibrilator. Sunt 3 cazuri care au fost de notoritate la data respectivă și care s-au soldat cu decesul fotbaliștilor și convingerea mea fermă este că toți aceștia ar fi trebuit să supraviețuiască în cazul în care ar fi existat un defibrilator în vecinătatea lor și ar fi fost aplicat un șoc electric extern. La polul opus, că lucrurile stau așa, vă pot prezenta alte 2 cazuri pe care le puteți vedea iarăși pe internet. Unul dintre ele este al unui fotbalist din Spania. Puteți să vedeți în aceste secvențe cum acest fotbalist s-a prăbușit pe gazon la fel ca și ceilalți pe care ați văzut în celelalte 3 secvențe. Deosebirea însă este că personalul medical care ajunge în jurul lui a avut un defibrilator la dispoziție și deși imaginile nu sunt foarte clare, defibrilatorul a fost folosit, i s-a aplicat un șoc electric acestui fotbalist și îl veți vedea ulterior cum este urcat pe... De fapt, vedeți că toți cei din jur și-au dat seama că el și-a relat activitatea cardiacă și că este bine și el este ulterior transportat către ambulanță și dus la spital, dar după ce s-au efectuat manevrele de resuscitare, inclusiv aplicarea unui șoc electric extern, și el a rămas în viață. Și un alt exemplu care pare cel mai șocant dintre toate este al unui jucător de fotbal, dacă bine mi-aduc aminte, din campionatul olandez, jucător care știa că are un risc crescut pentru stop cardiac, pentru fibrilație ventriculară, motiv pentru care i s-a implantat un defibrilator automat. Un defibrilator miniatural care este amplasat undeva sub pielea pacientului și care are niște electrozi care ajung până la inimă și aceste defibrilatoare automate depistează apariția fibrilației ventriculare și pot să dea un șoc electric. Vedeți în imaginile pe care le vizionați acum cum fotbalistul și-a pierdut cunoștința, personalul toți alergă către el, dar la un moment dat apare șocul electric. Vedeți cum jucătorul s-a zguduit în momentul în care a primit șocul electric și practic și-a recuperat cunoștința și își revine singur. Acesta a fost rolul acestei prezentări de cazuri de moarte subită la fotbaliști de performanță. Ideea a fost de a vă sensibiliza asupra faptului că astfel de cazuri de stop cardiac care se petrec în afara spitalului pot ca să fie salvate datorită intervenției prompte a dumneavoastră, a celor care sunteți în preajma unei astfel de victime, prin însușirea manevrelor de resuscitare minime, a ceea ce noi numim suportul de bază al vieții, antrenament pe care poate să-l facă oricine, începând de pe băncile școlii, și care, bine aplicat, poate ca să salveze viața unei astfel de victime. Și nu uitați-vă cu mai atenție în jurul dumneavoastră, în spațiile publice și veți găsi astfel de defibrilatoare semi-automatizate sau semi-automate, cum le spun alții, și care pot să fie folosite de către dumneavoastră, ghidați de vocea sintetică din astfel de aparate, care vă pot ajuta să aplicați un șoc electric unui victime aflată în stop cardiorespirator, deci prin fibrilație ventriculară și puteți să salveți viața. Că lucrurile stau așa, vă pot spune experiența aeroportului din Chicago, unde au fost plasate astfel de defibrilatoare semi-automatizate în locurile aglomerate și în primul an de la amplasarea lor au avut loc acolo 19 astfel de stopuri cardiace ale trecătorilor prin aeroport și la 11 dintre acestea au intervenit cei din jur folosind defibrilatoare semi-automatizate și aceste 11 victime toate au supraviețuit. Vă mulțumesc pentru atenția cu care sper că ați urmărit aceste considerații ale noastre legate de moartea subită în sport și nu numai.
Și sper că aceste imagini v-au convins de faptul că trebuie ca să parcurgeți un astfel de curs de inițiere în resuscitare cardiorespiratorie, astfel încât să aveți deprinderea necesară pentru a interveni în astfel de situații, în care poate ca să fie nu numai o persoană necunoscută de undeva de pe stradă, dar poate să fie și cineva din anturajul dumneavoastră, prieten sau chiar membri ai familiei. Vă mulțumim și vă așteptăm la cursurile noastre de inițiere în resuscitare cardiorespiratorie. Până atunci, la revedere!